Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit în această seară de marți la o nouă ediție a emisiunii Punctul PI. Înainte de Revoluție, unul din motivele pentru care părinții își îndemnau copiii să meargă la școlile cu profil tehnic era că după absolvire aveau o meserie. Mai mult, la unitățile de învățământ cu profil auto, elevii obțineau în perioada cursurilor și un permis de conducere, ceea ce pe vremea aceea valora cât o diplomă. Cuvântul meserie însă s-a golit astăzi de importanța pe care a avut-o cândva, cunoscuta brățară de aur devenind mai mult o brățară de tinichea, zdrângănind fără niciun ecou în fața absolvenților de școli generale. Iar de ceva vreme, liceele teoretice instruiesc din ce în ce mai mulți viitori candidați la facultate. Școlile tehnice însă ajung să scoată generații din ce în ce mai puțin numeroase de meseriași. Totodată, resursele materiale și umane ale liceelor și colegiilor tehnice sunt de slabă calitate în majoritatea unităților școlare de profil. Cu toate acestea, în Giurgiu există un astfel de liceu și care beneficiază de o dotare de excepție. Este vorba de Liceul Tehnologic Giurgiu, așa cum se numește astăzi și care are în spate o jumătate de veac de existență. Mai multe lucruri interesante despre această școală, dar și despre învățământul tehnic, despre meserie, despre ce mai înseamnă ea în ziua de astăzi și cât este de apreciată de părinții și elevii care frecventează această școală, vom afla de la invitatele din această seară și este vorba despre doamna Ionela German, directoarea Liceului Tehnologic Giurgiu. Bună seara, bine ați venit! Și doamna Niculina Joița, profesor de mecanică la același liceu. Bună seara, doamnă, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Am două doamne aici care se luptă cu tehnica, ca să spun așa. Și aș vrea să vă spun că, doamna German, motivul pentru care m-am oprit asupra acestui subiect este, pe de o parte, că mă interesează învățământul și învățământul giurgiuvean în special și chiar mi-am propus ca de-a lungul timpului reprezentanții fiecarei unități școlare să treacă prin acest studio și să-și prezinte școlile, dar pe de altă parte m-a fermecat entuziasmul cu care abordați activitatea pe care o desfășurați acolo, bunele intenții și modul în care vă zbateți ca totul să iasă bine, deși sunteți numită relativ recent ca director al acestui liceu. Deci faptul că am găsit în dumneavoastră o persoană inimoasă, care nu se dă bătută și vrea să realizeze ceva, așa cum spuneam, m-a determinat, a fost unul dintre motivele pentru care am ales acest subiect. Dar eu am fost acolo, am văzut clasele, am văzut atelierele, dar am stat foarte puțin. Cel mai bine, dumneavoastră, puteți vorbi despre activitatea care se desfășoară acolo. Într-o lume, să spunem așa, în care și părinți și elevi, copii deopotrivă, se visează medici, avocați, profesori, economiști, cu bani mulți, așa, să vorbești de un liceu tehnologic în care finalitatea este o meserie, un atestat într-o meserie, pare nițel ruptă de realitate și totuși acolo există elevi. Ce se întâmplă în liceul dumneavoastră? La noi eu sper că se întâmplă lucruri frumoase și bune, ca să nu începem să ridicăm în zlăvi și aveți să vorbim. Aveți tot dreptul. Mulțumesc frumos. Eu sper să încercăm în emisiunea asta să încurajăm părinții elevilor care termină clasa 8-a anul acesta să opteze pentru liceul nostru, Liceul Tehnologic Giurgiu, pe motivul că ar putea să învețe o meserie, iar în momentul în care termină acest liceu, pot obține o diplomă și să se lanseze pe piața muncii. Și apropo de bani, dacă stăm să ne gândim bine, urmând o meserie, având un atestat, o diplomă de calificare, pot să se integreze pe piața muncii și atunci, logic, vin și bani. Dar dacă facem o facultate și luăm o diplomă
și nu ne angajează nimeni, stăm și ne uităm la acea diplomă și atunci rămânem doar cu diploma respectivă. Mă gândesc că atâta timp cât putem să obținem un certificat de calificare sau o diplomă, după cei 4 sau 5 ani, depinde acum pentru ce profil optează la noi în liceu, eu zic că este mult mai ușor să se integreze pe piața muncii. Noi avem profile pe mecanic, electric și construcții. Avem profesori calificați și chiar sunt mândră că am reușit să ajung la liceul acesta, unde am întâlnit oameni inimoși, deci nu sunt singura inimoasă, și oameni de o calitate deosebită, mai ales doamnele de pe tehnic. Avem și pe cultură generală, dar eu zic că dumnealor sunt baza și stâlpul. Da, și chiar sunt mulțumită și o să le mulțumesc pe calea asta că au reușit în astea 4 luni de când sunt director la Liceul Tehnologic să mă ajute și să reușesc să pricep. Aveți suficienți elevi, doamna Joița, acolo? Știu că aveți mulți. Avem elevi, într-adevăr, avem peste 500 de elevi în total. 502. Și forma de zi și forma serală. Copiii, cred că au început să conștientizeze importanța obținerii unei calificări în domeniul tehnic, mai ales că de ce să ne ascundem după deget? La noi nu vin elevi cu performanțe teoretice deosebite, vin cei cu medii mai mici la școala generală, dar și uneori sunt dezorientați. Și chiar în discuțiile mele directe cu ei îmi spun, doamnă, ce să facem noi cu liceul acesta? Și eu încep să le explic. Dragii mei, aveți o mulțime de posibilități. După absolvirea învățământului obligatoriu de clasa 10-a, dacă v-ați plictisit cumva de școală, noi avem, legislația ne permite să organizăm o grupă cu minimum 14 elevi pentru anul de completare, unde obțineți o meserie de nivel 2, recunoscută la nivel european. Noi suntem autorizați pe programul FARE, avem dotări aproape de superlativ. O să vă arătăm imediat ce filmul pe care l-am pregătit este gata, o să-i rog pe colegii mei să mă anunțe și atunci, pe măsură ce vom vedea imagini din atelier, o să vă rog să comentați ceea ce vedem în imagini. Deci pot întrerupă după învățământ obligatoriu de 10 ani și pentru 6 luni de instruire practică pot face acest act de completare, există această formă, după care obțin certificatul, chiar diploma de absolvire de nivel 2. Și după aceea se pot angaja sau, dacă se răzgândesc din nou, pot continua liceul cu clasa 11, 12, 13. Dacă totuși nu prea vor, că i-am testat, nu prea vor să întrerupă, sunt prea tineri, își doresc să studieze, să fie încă și nu, mi se pare normal că vor să fie încă integrați în școală și vor să continue liceul. Dar, doamnă, nu luăm bacul. Dragă, bacul pentru, nu este pentru toată lumea un capăt de, este un capăt de țară. Deci cu bacul te duci mai departe la o facultate. Nu toată lumea trebuie să facă o facultate sau o școală post-liceală. Sau ajungi undeva funcționar. Dar clasele sociale în capitalism nu sunt doar intelectualitatea și, eu știu, burghezia, micii producători sau mari producători, ci mai există și clasă muncitoare și țărănimea. E drept că nu mai lucrează la un nivel cu sapa și cu lopata nefiind calificați. Tocmai de-aia trebuie să ne calificăm și în aceste domenii. Iată că prin atestatul de absolvire al liceului tehnologic, ei înainte de a da bacalaureatul dau un atestat în pregătire profesională. Obții o calificare cu care poți să te angajezi sau mai mult, poți să devii antreprenor. Poți să-ți faci o firmă și pentru asta avem grijă să-i pregătim în clasa. Și sunt încântați de ideea asta, că sunt până la urmă majoritatea, da. Ei știu că trebuie să muncească și fac o muncă fizică, până la urmă se face și nu prea, știm că și la vârsta asta nu prea sunt așa dornici să muncească, dar înțeleg că e de perspectivă lucrul acesta. Am înțeles și deja am observat că se îndesesc răspunsurile, vreau să-mi fac o firmă, ceea ce este
foarte bine și noi încercăm să-i încurajăm și prin orele de educație antreprenorială pe care le facem prin clasa a 10-a, dar și noi, cadrele tehnice, ne facem timp să discutăm cu fiecare în parte și de fiecare dată îți spunem, uite, dacă îți faci o firmă, uite, ai să faci așa, o să-ți alegi așa, o să-ți identifici utilaje, îți trebuie asta, îți faci un necesar, da. Și încercăm să-i conștientizăm că există mult mai multe posibilități. Da, dar până la urmă, știți, puterea economică a unei țări nu o dau universitățile, ci o dau aceste școli profesionale, școlile tehnice. Pentru că pentru orice lucru e nevoie de un meseriaș, e nevoie de un om pregătit care să poată să facă fiecare obiect din jurul nostru. Intelectualitatea și are rostul ei, este extrem de necesară, nu putem pune în discuție acest lucru. Facultatea este și ea la fel un suport pentru viitor, dar de bază rămân meseriile care se obțin în aceste școli profesionale, licee, tehnice și din câte m-am informat și eu, sunt țări în care nu poți urma o facultate tehnică dacă n-ai absolvit un astfel de liceu tehnic. Deci iată că e o legătură foarte strânsă și cel puțin în Uniunea Europeană se dă mare importanță acestor școli tehnice. Asta le spun și eu, că nu interzice nimeni ca după absolvirea liceului să-și ia bacul cu brio, au toate condițiile necesare, cadrele noastre de cultură generală sunt foarte bine pregătite și se preocupă și de rezultatele lor în domeniul acesta, să facă o facultate în continuare, adică nu le pune nimeni piedici. Eu însă, știind că sunt elevi cu aplecare mai mult spre partea tehnică și practică, încerc să-i consiliez mai mult în această direcție. Și tot de asemenea le mai spun că terminarea liceului nu este terminarea decât a unei etape de formare profesională. Formarea se face de-a lungul întregii vieți. Are tot timpul de la terminat, chiar dacă ia bacul sau și merge la facultate, să-și continue formarea inițială e foarte bine, dacă nu, există posibilitatea să se angajeze, să facă mai târziu, să-și dea din nou bacul dacă cumva nu l-a luat, să continue și mai târziu cursurile unei facultăți, unei școli post-liceale. Vedeți, poate până nu la numai ei sunt tot de învățăm. Vină aici, probabil și părinții pe de o parte, dar și societatea pe de altă parte, care, așează în categoria cetățenilor de rangul 1, ca să spunem așa, absolvenții de facultăți, de universități, iar cei care termină o școală profesională, așa, sunt catalogați cam de rangul 2. Oameni oarecum inferiori, ceea ce este un mare neadevăr și o mare nedreptate care li se face, pentru că într-o societate fiecare își are locul lui și rolul lui determinant într-o societate. Să știți că elevii, începând din clasa 11-a, încep să-și cam dea seama de adevărul rezultatelor unei practicării unei meserii. Deja spun că în vacanțe încearcă să se angajeze, să lucreze, unii să câștige. Și da, unii au mai și lucrat. Ei încep să-și dea seama. Iar cei care nu reușesc să termine până la urmă liceul, să știți că revin după ani de zile la SERAL, la învățământul de SERAL, pentru că până să termine și să obțină această diplomă, ei sunt plătiți ca muncitori necalificați. Iar în momentul în care reușesc să termine și să își ia această diplomă, ei sunt un pic dezavantajați. După, sunt avantajați pentru că sunt plătiți ca și muncitori calificați. Da, și până la urmă, în viață este important să ai o calificare. Să spui, eu sunt dulgher, eu sunt, mecanic, eu sunt profesor, eu sunt... Știu să ai ceva. O calificare. Și să porțile ai sunt deschise absolut, spre dezvoltare. Absolut. Și nimeni nu îngrădește nimănui. Da. Adică și chiar dacă ai terminat un liceu tehnic, nu te oprește nimeni, de așa să-ți cum spuneți, să-ți continui târziu, studiile și nu ești cu nimic mai prejos decât cel care termină. Până la urmă, și ca să nu mai extindem subiectul și cum s-au obținut diplomele universitare în România și ce se întâmplă cu absolvenții, zeci, sute de absolvenți ai acestor facultăți care
stau pe tușă și nu-și găsesc de lucru, nu pentru că neapărat nu s-ar găsi, dar pentru că nu au competențe în meseria pe care au vrut să o aleagă și pentru care au obținut o diplomă. Important e să fii apt pentru o meserie, să ai competențe în meseria respectivă. Colegii mei îmi spun că este gata filmul. Nu durează foarte mult, dar o să vă rog să comentați pe marginea lui imaginile, să vedem, avem imagini din atelierele școlii și da, să ne explicați ce se întâmplă ateliere, acolo. 6 ateliere și 2 laboratoare. Aceasta este sigla programului FARE. Și o să vorbim și despre acest program prin care a fost finanțat. Aici sunt atelierele. Este clădirea veche reabilitată prin programul FARE și în continuare spre stradă, în stânga, este clădirea nouă, construită prin acest program. Aici este atelierul de construcții. Elevii asamblează un cofraj pentru un stâlp din care se va turna. Văd și fete acolo. Avem și fete. Și e un lucru bun că totuși și unii părinți conștientizează faptul că și fetele pot face o meserie și... Până la urmă trebuie să faci ceva în viață, da? Și plus de asta că ei pot termina și finisori și fetele sunt cele cu ideile estetice de design interior, au mai multe idei decât băieții. Da, mai mult simț estetic. Școală, da. mai mult simț estetic, da. Da, i-am văzut ieri când s-au făcut filmările. E bine, erau puțin stingheriți, așa da, că erau și ei emoționați, dar mi-a plăcut așa, îmbrăcați frumos. Sunt îmbrăcați atelierele tot. Curate. Sunt foarte curate da, și călduroase au tot ce... Și echipamentele sunt tot de la programul FARE. Aici am trecut în atelierul de confecționări tâmplărie de aluminiu și mase plastice. Aceasta este mașina de tăiat geam pentru confecționarea panoului termopan. Mașina de tăiat, de debitat profile din PVC. Aceeași mașină, utilaj. Așa cum spuneați, acestea sunt obținute prin fonduri FARE. Da. Și au o valoare destul de mare. Au peste un miliard. Peste un milion de ron. 1.064.000. Deci vreo 10 miliarde. 10 miliarde. Da. Vreo 10 miliarde, da. O valoare foarte mare pentru... Un patrimoniu mare pentru o școală. Da, am aplicat în acest program de dotare a unui număr de 150 de școli tehnice. Documentația a fost destul de laborioasă, dar am reușit. Unii ne spun că într-adevăr au reușit toate școlile din Giurgiu. E drept, am colaborat între noi pentru că nu exista concurență. Toată lumea care făcea documentația deci corect inițiativa reușea. Inițiativa de la dumneavoastră de la a plecat. Chiar dumneavoastră a plecat. Și cu fostă colegă, a fost directoare în școală, mai mult ea. Eu recunosc că totuși... Da. Deci dacă se vrea, se poate până se la poate, urmă, da? Se poate, da, se poate. Da, chiar atelierul de confecționeri tâmplărie din aluminiu și mase plastice l-am solicitat în mod special, nici nu ne așteptam să ne dea dotările și am fost surprinși când ni le-au trimis, pentru că ni s-a părut nou că e foarte bine venit în acea perioadă când începuse să se schimbe toată tâmplăria din România cu tâmplărie din PVC. Și mi s-a părut foarte potrivit. Și copiii fac practică aici, în aceste ateliere. Da. Câte ore de practică au? Au 6 ore pe săptămână, plus 4-6 săptămâni pe an,
compact, adică câte o săptămână, practică comasată se numește. La acestea am încercat să mai realizăm parteneriate cu agenții economici, că una e să fie în atelier. Da, o să discutăm și despre acest subiect care e foarte, această parte e foarte importantă. Da. Și alta e să se vadă la un agent economic cum să lucrează efectiv. Da. E cam greu să ne primească, deci cam refuză să ne primească, că există destule riscuri să bagi copiii în secții și atunci agenții economici cam evită au așa să-și o asume tresărire riscuri. Exact, și evită să-și asume riscul de a ne primi. Da. Trebuie... E mai greu, dar noi încercăm, încă nu ne-am... Da, bătuți și dar să aveți deja contracte reuși. Cu agenții economici. Avem încheiate două parteneriate. Și unele ne-au expirat, dar dorim să le facem cu chiar aici, prin zona liberă, o firmă. Dar aveți contracte numai pentru practica aceasta sau și pentru momentul în care termină școala să se și angajeze? Noi să sperăm că ne ajută nu și atunci. Pe înțelegere. Da. Da. S-a întâmplat. S-a întâmplat să se selecteze la firmele la care am avut practică comasată, să se selecteze pentru angajare din anii terminari, când eram școală de arte și meserii și au rămas acolo în câteva cazuri. Păi, știți, învățământului nostru se reproșează că este lipsit de simțul practic. Adică elevii nu sunt învățați, nu sunt pregătiți pentru viață, învață lucruri abstracte, dar nu sunt pregătiți să facă față provocărilor din viața de după absolvirea școlii. Foarte multe cunoștințe, dar mai puțin lucruri pe care le vor folosi. Da. Asta este un lucru care se reproșează învățământului nostru, că este cam rupt de realitate. La dumneavoastră, fiind învățământ tehnologic, nu prea e lucrul ăsta, fiindcă ei... Practic, așa învață meseria. Cum le spun și eu, că uneori și ei observă că nu avem fonduri să procurăm materiale pe care să exersăm tot timpul și facem doar așa cât uneori cât un exemplu. Dar eu le spun că și simplu fapt că văd utilajele, știu ce se face cu ele și conștientizează că asta va fi meseria lor și de asta se vor apuca și asta contează. Că ei nu se așteaptă după ce termină să se angajeze funcționari. Încearcă să își găsească un agent economic, să-și găsească un loc de muncă și să lucreze acolo. Și le spun, o să vedeți că atunci când vă angajați, o să ziceți, a, utilajul ăsta l-am avut și noi. Am încercat și noi, dar nu aveam material să facem prea multe, dar am făcut de câteva ori și o să vă amintiți și o să vă ajute foarte mult. Până la urmă, și dacă acest învățământ tehnologic s-ar dezvolta la nivelul la care ar fi necesar, să spunem, pentru o economie dezvoltată, lipsesc locurile de muncă, pentru că la noi încă e o problemă a locurilor de muncă, dar în același timp, surprinzător, lipsește și o coordonare între agentul economic și unitățile de învățământ, și de fapt și Ministerul Învățământului, ca să spun așa, și nu există această coordonare între nevoia de forță de muncă și să se poată crea în funcție de necesitățile care există. Este da. Aici, dacă ar exista o colaborare mai mare, probabil că multe dintre aceste probleme ar fi rezolvate. Exact, da. Iar, da. Mereu s-a spus asta, chiar de mult de când tot discutăm noi de importanța meserilor și a școlilor profesionale mai de mult. Ziceam cea că facem apologia unei școli profesionale și nu mai există locuri de muncă. Dar este la fel ca oul și găina. Da. Și dacă facem meseria și e bine, că poate unul mai isteț dintre ei se hotărăște și face ceea ce se și întâmplă. Și își face o firmă. Și o dezvoltă și creează locuri de multă muncă pentru alți colegi și e un câștig și pentru ei și pentru noi ceilalți că beneficiem de niște servicii. Că toți observăm că dacă dorim, ni s-a spart o țeavă, ni s-a stricat ceva în gospodărie, foarte greu găsim un meseriaș absolut. Care să își facă treaba așa cum trebuie. Bine, un meseriaș în adevărat, un sens al cuvântului. Un om calificat în meseria respectivă, care să poată să... Pot spune că sunt meseriași dacă au așa o vagă idee, dar...
Eu vă spun că am participat, am văzut bursele locurilor de, bursa locurilor de muncă, au fost mai multe etape și pot să vă spun că am văzut acolo tineri practic debusolați, mergând printre mesele angajatorilor și care nu se regăseau în cererile pe care ei le aveau. Pentru că terminaseră un liceu teoretic, n-au putut să meargă mai departe să urmeze o facultate și s-au trezit fără o meserie, fără o calificare și acum căutau. Orice agenții economici care vin acolo, ei știu precis ce vor, ei n-au timp să stea să-l ia de la A, B, C, ce înseamnă meseria aia, pentru că pierde timp, el trebuie să producă, el trebuie să câștige bani și atunci are nevoie de oameni, de oameni cu calificare. Totuși ar trebui primiți și cei care pot face sau au cunoștințe cât de cât minime. Se vorbește deci, mereu. Pentru că tot timpul se cere experiență, iar dacă tu nu l-angajezi în momentul în care... Până la experiență cer calificare? Exact. Ori ei n-au, unii dintre ei n-au nici măcar această calificare exact. De care vorbim. Dar și măcar care pe cei care au o calificare ar fi bine să integreze pe piața muncii, măcar să-i testeze până la a demonstra dacă sunt chiar capabili sau nu. Și atunci omul acela ori prinde, ori nu prinde experiență. Bine, ca să nu mai spun că în țările civilizate sunt agenți economici care finanțează școli. Corect. În care și școli care produc meseriași ce vor lucra mai târziu pentru ei. Ar fi un lucru extraordinar să se ajungă și la noi. Apropo de ce spuneați că și dacă avem meseria și nu avem locuri de muncă și care e povestea cu ou și găina, până la urmă eu cred că și dacă avem oameni bine pregătiți, asta nu poate dăuna niciodată. Asta vreau să spun. Da? Și noi, cred, școala, cred că ne-am gândit foarte bine la corelarea calificărilor cu necesitatea de meseriași din județ. Că tocmai de-aia am autorizat constructori, că niciodată nu se va termina activitatea asta de construcții, tot timpul se construiește ceva, mecanici și mecanici noi înțelegem și în domeniul construcțiilor, că se vede că acum nu, construcțiile nu sunt numai din beton și din cărămidă, construcții metalice, construcții exact. Din termopan, din aluminiu, construcții ușoare, și electrician în construcții, de asemenea. Niciodată nu se va termina meseria. De asta ne-am ales, ca să fim tot timpul corelați cu necesarul de forță de muncă din județ. Există și am autorizat și meserii deficitare și chiar inexistente în județ, cum este meseria de sudor. Eu am făcut de multe ori observația că în județul Giurgiu nu mai există nicio școală care să pregătească liceu, acum că sunt din astea de reconversie, care să pregătească sudori. Oare nu ne mai trebuie sudori? Și am autorizat meseria, însă am observat că nu se caută. Copiii nu-și doresc prea mult să devină sudori. Și, din păcate, ne-a expirat autorizarea, dar situația este aceeași. Deși e o specializare județ, care da, e bine plătită, este bine plătită. Pentru că eu mi-aduc aminte în emisiunile pe care le-am avut cu ani în urmă cu conducerea șantierului naval, când erau ei la început, atunci erau în căutare de forță de muncă, tot aveau necesar de vreo 400 de oameni și aveau nevoie de sudori. Tocmai în ei asta am autorizat. Da. Dar ne fiind elevi, elevii se... fug de liceele tehnice, au tot fugit așa și s-au au ales teoretic. Acum să sperăm că se vor îndrepta mai mult spre, văzând ce s-a mai întâmplat cu așa zisul eșec cu bacul. Ceea ce mie nu mi se pare un eșec, că nu cred că trebuie să ne pretindem o țară de intelectuali. Și dacă e eșec, nu este eșecul elevilor, este eșecul sistemului de învățământ exact. Până la urmă. Dar, chiar așa, nu este normal ca toți tinerii să aibă bacalaureat. Ne pretindem țară de intelectuali. Da, dar vedeți că unii părinți ajung să se socotească că nu sunt prea buni părinți dacă nu reușesc să-și conducă copilul spre o facultate, să-l vadă domn, da, să spunem așa. Tocmai de-aia cred că se și mențin sau desfința, poate asta a fost ideea, că s-au desfințat școlile profesionale și li s-a oferit tuturor posibilitatea de a face un liceu, că au văzut că toată lumea își dorește asta. Dar încă o dată spun... Da, dar știți că după Revoluție, multe licee din acestea tehnice au început treptat să elimine
clasele acestea și au s-au transformat în licee teoretice pentru că... O greșeală gravă. Da, pentru că le-a convenit să facă lucrul ăsta. Mi s-a întâmplat și nouă. Da, să facă lucrul ăsta pentru că veneau copiii mai bine pregătiți, căpătau un prestigiu școala, să spunem, în ideea asta. Și s-au transformat în licee teoretice, care, așa cum spuneam... produc... Acele licee teoretice au un număr foarte mare de elevi la momentul ăsta. Noi pe tehnic avem unele probleme, să nu spunem chiar probleme mari, că suntem totuși mulțumiți la momentul ăsta de numărul de elevi pe care îl avem. Dar totuși eu cred că a venit timpul să, prin ieșirile noastre, să le arătăm tuturor că se poate face și altceva și nu un liceu teoretic și părinții să conștientizeze, în primul rând părinții să conștientizeze că este un lucru bun să meargă și să opteze un copilul pentru aceste licee. Mai ales că tehnici. Acum, așa cum spunea și doamna, poți să-ți deschizi propria ta afacere. Nu te mai ține nimeni să faci lucrul ăsta. Există și facilități, și tot felul de facilități, proiecte programe europene, chiar guvernamentale, care au acordat. Eu le-am mai deschis. Există de asemenea posibilitatea muncii în afară. Da. Pe care se caută personal calificat. Încercăm să nu încurajăm foarte mult, dar este o variantă. Totuși e o posibilitate. Să rămână aici și să ei vor rămâne dacă vor avea unde să muncească și vor fi bine plătiți, probabil că vor rămâne. Că, vedeți, aici acum suntem, nu știm de unde e capătul. E așa un până la urmă este un cerc vicios. Exact cum vorbeam mai înainte. Produci specialiști în anumite sau în anumite meserii, dar ce faci cu ei că nu pot fi absorbiți pe piața muncii, că nu există locuri de muncă. Dar totuși ele există și eu am urmărit și v-am spus, am fost și la Bursa Locurilor de Muncă, am fost și am văzut și ofertele Agenției Județene de Muncă și există, dar se caută în meseria de. Și mă gândesc că dacă producem totuși meseriași mai mulți, așa, poate nu mai cumpărăm atâtea chinezării. Da. Și începem să revenim la produsele, cum am ajuns în alimentație să căutăm cele naturiste, bio, poate începem să căutăm și produsele, deja cred că se caută, produse fabricate în România și în industrie. Personal calificat existent într-o țară este un punct pifat pe agenda, să spunem, a investitorilor care vin aici. Dacă ei știu că vor găsi aici personal calificat, vor putea să vină mai repede decât... Și să nu uităm că totuși cei care vin din afară să facă investiții la noi apreciază forța noastră de muncă, meseria și chiar și în afară sunt apreciați. Da, eu știu că îmi spunea cineva când Renault a venit în România, a avut la specializare muncitorii români, a dus în Franța și după japonezi au fost cei mai eficienți. Așa au considerat ei. Dar nu știu cum se face că noi suntem eficienți numai străinătate, la și noi mai puțini. Și intelectuali și muncitorii. Nu știu de ce, la noi nu găsesc locul, nu știu de ce sunt atât de eficienți și muncesc atât de bine. Mă rog, să fie faptul că sunt bine plătiți, o fi și asta. Cred că. Da. M-ar interesa cum vă promovați activitatea, cum vă promovați în rândul tinerilor acest liceu. Ce acțiuni aveți de gând să faceți sau chiar ați făcut? Noi, în primul rând, încercăm să schimbăm imaginea acestui liceu. Chiar și cu ieșirile astea ale noastre pe posturile de televiziune. O să urmeze și perioada când se va ieși cu oferta educațională și atunci vom avea un stand unde vom prezenta și vom da pliante și sper să avem și niște slide-uri cu ceea ce se întâmplă și cu imaginile din școală, poate așa convingem. Încercăm să găsim idei și să încercăm să-i folosim și pe copiii care avem, deci elevii care avem încă în școală, să promoveze și să dea un exemplu bun. Și
Dar și... până la urmă și părinții trebuie convinși. Cred că dacă părinții înțeleg și își evaluează corect copilul, și asta înseamnă să-l iubești foarte mult ca să poți să-l evaluezi corect și să știi ce vei face cu el. Va fi un intelectual, în ghilimele, ratat, cu o diplomă luată fără să știe cum și care nu-și va găsi niciodată un loc de muncă și nu va fi fericit, pentru că și dacă va obține un post bun datorită diplomei, va fi un incapabil să facă față cerințelor în, la locul de muncă, sau vrei un om stăpân pe el, pe meseria lui și care poate câștiga. Pentru că și dacă nu mai avem fabrici și uzine combinate, avem nevoie, așa cum spuneați și dumneavoastră, avem nevoie de acel meseriaș care să-ți repare o țeavă, să-ți facă o instalație electrică, pentru că astea sunt lucruri care în permanență se strică și când ți-e lumea mai dragă, ai nevoie de cineva. Ori greu să găsești un astfel de meseriaș. Deci părinții trebuie și ei convinși. Păi dacă avem elevi în școală, se datorează și faptului că de câțiva ani, tot în fiecare an în perioada ofertei educaționale, facem un grafic și profesorii ne deplasăm în comune, la școlile din oraș și din comunele apropiate, participăm la ședințele cu părinții și ne prezentăm școala, discutăm și cu elevii și cu părinții, cu profesorii. Și care e atitudinea lor așa când le spuneți? În mediul rural avem succes foarte mare, sunt foarte interesați, ne întreabă de meserii, de burse, de deplasarele, tot spunem de facilitățile, că au până la urmă facilități. Da, care sunt aceste facilități se pe care le au? Abonamentele de transport în comun, dacă au condiții, o situație materială mai grea, li se acordă bursa aceea de bani de liceu, care este de 200 de lei, este destul de importantă. Și faptul că le decontează transportul de asemenea, orică stă acasă, orică vine la școală, e același lucru pentru el, că nu face o cheltuială în plus. Și le explicăm părinților și înțeleg. Și mai ales bunicii. Bunicii, că bunicii sunt mai receptivi decât părinții. Bunicii sunt cei care au apucat să muncească în perioada aceea când era o disciplină, ca să zic așa, a muncii. Asta am observat că ei sunt, da. Și care au trăit din munca lor, efectiv. Că părinții mai sunt plecați în străinătate, unii dintre ei, dar așa rămân cu bunicii și bunicii îndreaptă, așa înțelept. Da, și au gândirea, da, să zicem, da, mai alterată de exemplele nefaste ale societății actuale, de îmbogățiți peste noapte, toată lumea visează să aibă bani mulți, să aibă mașini, ei încă au rămas cu concepția aia că munca e muncă și aia e singura care aduce profit. Da, pentru că așa au apucat să facă. Pentru anul viitor... Pentru anul viitor, noi am făcut un plan de școlarizare și să sperăm că va fi acceptat de către inspectora și avizat de Ministerul Educației. Vom avea două clase de a noua la zi, una pe profil de electric și una pe construcții, și vom avea și o clasă pe mecanică la seral. V-am spus, chiar suntem mulțumiți de faptul că foarte mulți tineri, și să știți că sunt unii chiar trecuți de 30 de ani, care încă își doresc să continue studiile și caută... Dar ce i-a adus înapoi pe băncile școlii? A stat de vorbă cu ei? De ce s-au hotărât? Sau... n-au ce face sau și-au dat seama că e nevoie? Nu. S-au maturizat. Așa, da, mai s-au greu, maturizat. Dar și-au conștientizat că trebuie să-și termine studiile, tocmai ce vă spuneam mai devreme, pentru faptul că, având această diplomă și învățând ceva, vor fi plătiți ca și calificați și văzuți altfel. Unii au fost plecați cu părinții în străinătate și au fost nevoiți, au pierdut, da, să-și întrerupă studiile și vin să-și definitiveze acum. Și probabil văzând că cum se muncește acolo și... Da, și acolo e necesar și le-a fost mai greu cu limba acum. Alții sunt angajați și au observat diferența care se face între calificați și necalificați. Aveți așa, nu știu dacă neapărat să-i spun statistică, dar ce se întâmplă cu elevii dumneavoastră după ce termină liceul?
Ați reușit să-i urmăriți vreodată? Nu pe toți, să spunem, dar da, câți reușesc să se integreze, câți reușesc să-și găsească de muncă? Suntem convinși că se integrează, dar... Procentul a scăzut, cam, cred că nu trece de 30% în primul an. Dar după terminarea studiilor, deci imediat după terminarea. Treptat își găsesc. În anul următor, cam beneficiază de acel șomaj, noi am mai urmărit așa, dar nu într-un mod formal. Și e un lucru bun faptul că intră în șomaj, își depun actele de șomaj imediat după terminarea studiilor, pentru că există tot felul de proiecte și atunci merg și fac anumite cursuri care întăresc diploma asta și ajută foarte mult. Și am observat că făcând cursurile prin cei de la șomaj au fost integrați chiar și la societăți, pentru că merg și fac practic exact ceea ce discutam. Pe noi mai greu ne primesc, dar văd că pe cei de la șomaj îi acceptă și astfel reușesc. Noi chiar am fost sfătuiți de cei de la șomaj să încercăm să convingem elevii în momentul în care au terminat studiile la noi să meargă, să-și depună actele pentru șomaj și ei atunci pot să vadă unde pot să-i mai placeze, să spunem așa, la ce cursuri să întărească studiile. Știți ce am observat? Noi avem și în ultimii ani o mobilitate, să spunem, la distanțe foarte mari, mai puțin la distanțe mici. La ce mă refer? Oamenii spun că nu au unde să muncească în țară sau au salarii foarte mici și atunci pleacă în străinătate. Sunt dispuși să lase familie, să lase copii și pleacă să muncească acolo. Dar nu se gândesc să plece poate la Timișoara, la Cluj. Nu, în noi țară, pentru suntem obișnuiți cu fluctuația asta dintr-o zonă în alta. Pentru că să-și caute de lucru în țară, de exemplu. Și haideți să ne gândim la acei meseriași, la cei care au lucrat în IGMUG, în șantierul naval. Pentru ei a fost o traumă în momentul în care aceste întreprinderi s-au închis și să ne uităm acum la tineri. Totuși, dacă stăm să ne gândim, ei au început să se modeleze după cerințele, chiar cu plecatul ăsta în afară, în număr foarte mare, dar vedeți, societatea noastră are așa întipărită chestia asta că trebuie să fim stabili locului. Păi da, dar nu se sfiesc deloc să plece în străinătate dacă e nevoie, dar nu se interesează de locuri de muncă la nivel de țară, pentru că există. Când mai spunem că Giurgiu e așa cum este, lipsit de industrie, lipsit de locuri de muncă și dacă nu-ți găsești în administrație sau n-ai relații la așa de concentrate administrație, ce n-ai unde să lucrezi. Dar și să sperăm că e o situație care se va repara peste câțiva ani și copiii aceștia pe care îi aveți la școală sau cei care vor veni, avem atâtea promisiuni că sigur își vor găsi toți loc de muncă. După cum ne-au promis toți că vor pune fiecare câte o piatră la dezvoltarea economică a orașului, a județului și vor aduce investitori. Deci, sigur, elevii dumneavoastră vor avea de lucru. Să dea Dumnezeu să fie așa și să încurajăm și agenții economici să realizeze și dumnealor faptul că trebuie să intre și cu noi în colaborare și să ne primească copiii în practică. Și o să vadă că, totuși, vor avea și dumnealor avantaje. Nu se pot stabili niște parteneriate, niște contracte mai... bine legate încât să trebuie să ia acolo? Un pic cam greu. Da, ar trebui reglementate. Deci n-aveți legislația. Minister, da, exact. Și să aibă și ei niște... Au fost niște încercări în care aveau și ei niște... facilități care să îi cointereseze, dar nu s-au pus în aplicare acele contracte de pregătire practică, parteneriate. Și așa doar să ne ajute pe noi e mai greu. În ce spuneați mai devreme cu căutatul de lucru în alte localități, noi am lucrat și în domeniul ăsta cu elevii, am încercat să învățăm să-și întocmească un CV european, o scrisoare de intenție, să acceseze pe internet pentru căutarea unui loc de muncă în țară, în toate localitățile am lucrat cu ei. Ca să și elevii noștri urmăresc. Ați vrut dumneavoastră sau există în program așa ceva? Nu există în program, dar nici nu mă gândeam altfel. Și când lucrăm, ne facem și ore de pregătire. Avem ore de informatică. Și de informatică și de specialitate. Intrăm în laboratoare și lucrăm și așa. Că am văzut că îi interesează
Deci să știți că meseriașii noștri știu să lucreze și pe calculator. Dar n-am deci spus niciodată că meseriaș trebuie să fie... Da, deci eu zic că stăm bine la capitolul ăsta și chiar sunt interesați să lucreze și pe calculator. Și doamnele știu să-i îndrume dar bine. Dar lucrurile acestea practice pe care le spuneați de o scrisoare de intenție, un CV, de ce nu un plan de afaceri? Să aplice un plan de afaceri. Să facă un plan de afaceri. Să poată să... Se face elaboreze la, chiar la așa educația ceva. Antreprenorială în clasa da. 10-a, se lucrează plan de afaceri. Dar ei sunt interesați? Le eu văd că dumneavoastră da. Vă interesați da. Și vă da. Da. Dar ei sunt păi interesați. Tocmai de-aia ne zbatem că poate reușim să da. Captivăm cât mai mult și atenția lor. Și... Dacă lucrăm pe calculator, da. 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 Aplicăm pe site-ul e-job, știm să ne înscriem, facem CV, da. Lucrăm. Că nu v-am spus că prin programul Fare în afară de cele ateliere și așa am avut ca dotări și cabinet de informatică, două cabinete de informatică și foarte multe... Am văzut că aveți multe da. Calculatoare. Da. Câte aveți? Da, avem două laboratoare de informatică. 50 de calculatoare. Cam așa. Da. Și că ne-am primit și prin de la Ministerul Învățământului tot în acea perioadă o sală și două săli aproape. Ne-au mai cedat din ele că din păcate nu avem și pentru întreținere finanțe pentru întreținere. Parteneriat. Da. Dumneavoastră da. Vă duceți, reparați instalația electrică, reparați, eu știu ce de reparat, dacă ne-ar primi, problema merge. E că până să luăm diploma nu suntem calificați și nu ne primesc, da. Ne teamă că nu le facem treabă bună. Am mai lucrat cu scări de bloc în anii trecuți, s-au mai igienizat scări de bloc, casa pionierilor, Palatul Pionierilor, mai știu Palatul Copiilor, da, s-a mai lucrat. Și până la urmă, activitatea practică e de bază la ei, pentru că teoria ca teoria, și dar este ei și cea trebuie care să... Le place. Și să știți că renovarea din interiorul liceului se face cu forță proprie, adică cu propriile. Păi da, mi se pare și normal. Parchetul care da? L-am pus în sălile da, de clasă. Pus? Da, ei au montat parchetul în sălile de clasă, în cele trei săli de clasă. E, aici face și educație civică, pentru că fiind activitatea lor, fiind munca lor, poate păstrează mai bine. Nu se îndură să distrugă așa mai cum se întâmplă de multe ori. Sunt mai cuminți decât în școlile generale. Că eu am fost așa prin școlile generale, ziceam că sunt ai noștri neastâmpărați, dar când am intrat pe aia prin școli generale, am zis parcă ai noștri sunt mai miști. Energie odată ce care este capacitatea liceului? Câți elevi puteți avea? Păi noi putem să avem până la 800-1000, deci nu e... La momentul ăsta avem 502 înscriși la începutul anului școlar și, avem și chiar am putea. Deci ar mai încăpea. V-ar ajuta mai mult dacă ar apărea o legislație care să legifereze cât de cât parteneriatele cu agenții economici, facilitățile deci lucrul ăsta ar salva pe, care, mult. Pe care aceștia le-ar primi în cazul în care angajează. Deci o colaborare. Ar fi extraordinar. Pentru că, practic, dumneavoastră furnizați materie primă pentru economie. Da? Pentru agenții economici. Da, până la o legislație națională ne-ar ajuta și o intervenție a autorităților locale și județene. Care păi ia spune, să vedem ce putem să facem. Da, cu agenții economici din județ să-i constrângă, dar să le recomande. Sugereze, exact. Să le recomande, dar până la o, adică da, să le și impună un pic colaborarea asta cu școlile profesionale. Care e perfect legală, nu? Corect, da. Deci care e perfect legală. E legală, normal. Și este și în interesul dumnealor pentru recrutarea forței de muncă. Da, noi suntem mult în urma țărilor dezvoltate și în privința asta, pentru că acolo și multinaționalele care au venit în România au preferat să-și recruteze angajați din rândul studenților pe care să-i formeze ei, să-i pregătească. Deci ei și-au grijă să-și pregătească personalul. Da, este un lucru extraordinar. Da. Și așa ar trebui să luăm și noi exemplu. Mai multe exemple ar trebui să luăm noi până la urmă. Ar trebui. Dar să sperăm că astăzi noi încurajăm un pic
mâine un pic, poate reușim să aducem un pic de lumină în mintea celor care pot ajuta și astfel de elevi care termină liceele astea tehnice. Nu este numai și o să vina fie lor. Și în favoarea lor, bănuim că având... E greu după 20 de ani în care multe, pe lângă multe lucruri rele care au dispărut, din păcate au dispărut și multe lucruri bune și a fost o răsturnare a valorilor și munca nu prea mai a mai avut preț, nemai având preț n-a mai fost nici foarte bine plătită și de aici e exodul forței de muncă în străinătate unde se duc pentru bani, ăsta e adevărul, pentru că este bine plătită. Deci până la urmă nici ei, și dacă stăm să ne gândim, sunt într-un fel victimele realității sociale din România și totdeauna copiii, că ei sunt nevinovați până la urmă și ei cad în... Iar reformele din învățământ care s-au făcut, am mai discutat noi și cu altă ocazie, s-au făcut tot pe seama lor, fără să se reformeze, de fapt, cu adevărat. Dar asta face subiectul, probabil, unei alte emisiuni. Noi mai discutăm cu ei. Eu mai discut cu elevii și tot de fiecare dată intervine cuvântul ăsta, doamnă, bani, câștigăm bani, bani, bani. Măi, nu sunt numai banii în viață importanți, mai sunt și alte valori. Care valori? Cinstea, corectitudinea, cu valoarea, respectarea cuvântului dat, întemeierea unei familii, îngrijirea părinților, a copiilor. Astea sunt valori pentru care trăim. Nu neapărat bani, bani. Sunt atâția care au bani și ne uităm, îi disprețuim, că nu au ce face cu ei, îi consumă pe lucruri inutile. Că și vă cred. Zic. Începem, dacă luăm exemple, încep și ei să-mi dea exemple și nu sunt chiar așa de răi. Eu chiar spun că elevii noștri în clasa noua vin, sunt niște copii neastâmpărați, încă sunt copii, de-abia ne chinuim să-i disciplinăm, să-i conștientizăm că mai trebuie să învețe, să mai lucreze cu tot ceva. Generală și au senzația că acum sunt mari și că pot face... Între a 10-a deja se așează, încep să-și dorească să mai învețe, își aleg, își exprimă nemulțumiri, dorințele, mai mult curaj. Iar într-a 11-a, cum erau la profesional în ultimul an, deci deja sunt niște oameni maturi, cu idei de oameni serioși, că vor să se angajeze, doamnă, cum să mai stau, mă duc să mă angajez, trebuie să fac și eu ceva. Și acum, deși vor să continue, să termine liceul, că să avem totuși și noi liceul terminat, mergem în vacanță, la lucru, să facem și noi ceva, nu o să mai stăm, că nu mai suntem copii. Deci cu ei încep să înțeleagă și sunt educabili. Da, vedeți aici problema banilor. Așa este într-adevăr, da. Dar și aici s-a depășit măsura, pentru că nu-și doresc mulți dintre tineri, că nu-și doresc bani să aibă un trai decent, ci își doresc bani foarte mulți. Ei nu, și repede. Și repede, și da. Repede, dacă se și poate. Repede și cu muncă puțină. Cât se poate, cât de, se puțină, poate da. De puțină. Pentru că... În țările dezvoltate sunt acești mici meseriași care au ateliere, dar lucrează ei, efectiv, până la vârste forță, înaintate, da. Cu familia. Păi nu la noi, dacă își deschide o afacere cineva, imediat trebuie să aibă angajați. Trebuie să aibă angajați, el e patron, nu poate să lucreze, nu? Deci sunt multe lucruri de schimbat. Important este că încercați să faceți ceva acolo. Și dacă primiți mai mult ajutor, probabil că veți face lucruri și mai bune, nu? Bineînțeles. Noi ne străduim. N-am uitat treaba aceea cu autoritățile locale care să faciliteze înțelegerea cu agenții economice. De exemplu, primăria, Consiliul Județean, face tot felul de lucrări de construcții. Cu cine? Cu niște agenți economici. Să nu ne uite și pe noi. Băi, dar luați și niște copii să vă ajute și să vadă și... Bine, asta nu înseamnă că o să ia o clasă întreagă, să nu știi. Măcar o parte din ei care să lucreze alături de ceilalți. Și noi putem să prezentăm un grafic cu săptămânile de practică comasată în care să meargă o săptămână, nu să încurce omul de fiecare dată. Așa am propus, am și făcut grafic, doamne și directoare. Și eu vă propun să faceți, să începeți demersurile și să vedem ce se întâmplă și ce răspunsuri primiți și atunci putem să deschidem un alt front de discuție. De ce nu se poate sau de ce se poate și care sunt rezultatele? Avem nevoie de ajutor, că dacă mergem noi direct, mai greu. Da. La voastră încercați, da, am reușit în funcție și așa. De răspuns vedem ce se întâmplă. Nu, direct la agentul economic, am făcut da, ce așa, da, dar da. E mai greu.
Bine, da. El până la urmă nu-l poate obliga nimeni. Da, da. Corect, da. Da. Dar avem aleșii noștri care ne-au promis multe și care trebuie să mai și facă cine, măcar o parte din cele promise. Sperăm. Doamnelor, vă mulțumesc pentru prezența studio în această seară. Vă doresc succes în activitate. Mulțumim. Să vă rezolvați toate problemele pe care le aveți. Să dea Dumnezeu. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră dacă ne-ați urmărit. Vă doresc o seară plăcută în continuare și până săptămâna viitoare. La revedere și numai bine!